un joc în care trebuie să combini niște lichide, iar acest om le va bea combinate și va avea o reacție. Haideți să începem. Vom turna în prima dată acest lichid. O să punem cam atât. Apoi o să turnăm asta. O să punem cam până la jumătate. Așa. Apoi asta. Stați puțin. Da. Acum haideți să punem o lămâie. Haideți să agităm. Are. Da, și nu uitați, dacă vă place acest joc să apăsați butonul de like, să dați subscribe, share pentru a continua seria. Haideți să începem cu ăsta. Apoi să punem... Da, m-am mai jucat puțin înainte, însă nu foarte mult. Să punem și... Și vreau să vă arăt vreau să vă arăt ceva. Bun, deci dacă... Haideți să umplem cu de asta. Pentru că vreau să vă arăt ceva. Bun, este plin. Și dacă agitați foarte mult... Facem combinație cu... Cred că este suc de portocale, deoarece arată niște portocale pe el. Acum vreau să punem sosote. Apă. De fapt nu. Vreau să punem din acesta. Nu știu ce este. Sifon. Foarte puțin. O picătură de... Haide, frate. Bun. Și o lămâie. Pentru că este acră. Ne agităm foarte mult. Vedem ce reacție avem. Să uite, uite. Cred că a leșinat. Da, haideți să facem o combinație de fructe, să vedem dacă îi place. O să punem mai întâi de portocale.
Nu pune mult. Apoi de cireșe cred că este. Bun, mere, probabil. O prune. Da, haideți să punem și în acesta. Probabil este tot de fructe. O lămâie. Haideți să agităm. What? Am mai avut reacția asta, cred. Da, am mai avut reacția asta. Probabil unele reacții nu știu, nu-mi vine cuvântul acum fac la fel, nu știu cum să explic. Nu-mi vine cuvântul. Vreau gheață. Haideți să servim. Cred că va avea altă reacție. S-a făcut verde la fel. Da, am mai avut reacția asta. A vomitat. Haide, mă, bolnavule. Haideți să mai încercăm o singură combinație, apoi să închidem acest videoclip aici. Ziceți că este dragul. Am zis că vreau să fac. Uitați așa. Apă cu lămâie. Putem atât. Acum să punem o lămâie. Mai merge niște apă? Haideți să mai punem încă o lămâie. Gata, haideți să agităm. Îmi place foarte mult și muzica de pe fundal. Ce tare, da. Păi, din păcate, trebuie să încheiem acest videoclip aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să dați share și... Da, cam atât. La revedere, fraților!